Bună, dragii mei prieteni, acum sunt într-o misiune secretă. Se numește Pian. O să mă duc într-un loc unde nimeni n-a mai fost vreodată. Sunteți gata? Și mulțumesc pentru acele 2 vizualizări care mi le-ați dat. Dacă vă place, dați like-uri. Dacă nu, dați dislike și nu o să mai facem aceste videoclipuri. Sper că da. Așa. Bine. Deci, unde rămăsesem? Da, o să mă duc într-o misiune secretă. Pe lângă locuri neștiute. La Pian. Acest loc este înfricoșător. Și cea mai mare și cea mai rea chestie este că n-am repetat. Vai de mine și de soarta mea. Nu știu ce o să fac. Văd eu. Hai. Și apropo, Tony n-a putut să vină în acest videoclip pentru că n-are chef. Da. Deci, uitați-vă la videoclipurile cu Giulia Radu. Trebuia să fie Leo și Tony, dar n-am ce face. A schimbat el numele. Bine. Pa!